Biblioteca Județeană Mihai Eminescu Botoșani, la Centrul Cultural Transfrontalier Multietnic. Mulțumesc tare mult pentru sprijinul acordat în implementarea proiectului nostru. Acest centru a fost înființat în cadrul unui proiect finanțat de Uniunea Europeană și derulat în parteneriat cu Direcția de Cultură a municipiului Bălți. Vom ajunge pe data de 10 septembrie, facem o vizită partenerilor noștri, de la partenerilor noștri Biblioteca Municipală Eugen Coșeriu din Bălți. Mulțumesc tare mult domnului președinte a Comunității Rușilor Lipoveni din Botoșani pentru sprijinul și pentru promptitudinea cu care ați răspuns tuturor solicitărilor noastre și când ați fost alături. Vă felicit pentru toate activitățile desfășurate și pentru eforturile pe care le-ați depus. A fost o perioadă și de vacanță, o perioadă, un an școlar, anul trecut cu multe provocări, să le zicem așa. Vă doresc un an școlar plin de reușite, cât mai lung, cu prezență fizică cât mai lungă și să vă aducă împliniri pe toate planurile. Să fiți sănătoși, voioși și să continuați să promovați tradițiile comunității dumneavoastră, care sunt minunate. Și vă felicit încă o dată pentru toate activitățile pe care le desfășurați, atât în parteneriat cu instituția noastră, cât și în parteneriat cu toate celelalte instituții. Mulțumim, bună ziua, vă spun și eu tuturor. Îi mulțumesc doamnei manager a Bibliotecii Județene Mihai Eminescu, doamna Eschiria Iacob, pentru frumoasele cuvinte spuse la adresa comunității noastre. Într-adevăr, a fost o etapă importantă în viața comunității noastre prin această colaborare pe care am desfășurat-o cu Biblioteca Județeană în cadrul acestui frumos proiect, un proiect în care, cu un format deosebit și pentru noi, în care ne-am implicat cu toată energia. Un proiect care a adus numeroase, să spunem, lămuriri în ceea ce privește potențialul nostru de colaborare cu entitățile locale implicate în dezvoltarea, în special, a turismului, culturii, botoșănerii și așa mai departe. Iată că acest proiect a fost unul deosebit de frumos, un proiect în care ne-am întâlnit în nenumărate rânduri, punând la dispoziție tot ce avem noi mai interesant, mai frumos și să nu uităm faptul că statul român încurajează minoritățile în dezvoltarea lor din punct de vedere al păstrării și promovării valorilor identitare și aici mă refer în primul rând la păstrarea limbii materne, a istoriei, a culturii și a tradițiilor și așa mai departe. România este un tărâm care dintotdeauna a avut acel ferment de dezvoltare și de sprijin pentru toate minoritățile. Noi, minoritatea Rușilor Lipoveni din Botoșani, dintotdeauna ne-am găsit aici un cămin, am găsit înțelegere și sprijin atunci când am avut nevoie. Considerăm că este normal și noi, la rândul nostru, să întoarcem ceva din ceea ce am reușit în decursul anilor, să păstrăm și să ducem mai departe. Mă cheamă Condratova Ana și o să vă vorbesc despre familia tradițională de Ruși Lipoveni. Am vorbit despre această temă cu bunicul meu, Iacob Condratov, și am aflat că el făcea parte dintr-o familie mare. Deși era greu, familiile de Ruși Lipoveni erau alcătuite din 8-12 membri care munceau pentru bunăstarea familiei. Am aflat de la bunicul meu că el de mic copil a început să meargă la biserică. Datorită acestui fapt, el și astăzi este conducătorul corului la biserică. Concluzia mea este că credința în Dumnezeu i-a ajutat ca să supraviețuiască greutăților vieții. Mă numesc Toia Darea și astăzi vă voi vorbi câteva aspecte de trecutul Rușilor Lipoveni din Botoșani, lucru pe care am aflat de la bunica mea, Ivana Vera. M-am întrebat-o pe bunica mea dacă mergea la biserică, de la ce vârstă, dacă mama i-a învățat poezii, povești, cântece rusești. Bunica mea mi-a spus că pe lângă cântarea tradițională, cântecele populare rusești erau foarte auzite în tinerețea ei când familia se reunea.
Mi-a spus că pe lângă tradiția îmbrăcămintei rusești, cântecele populare rusești le-au auzit întâlnirile de foarte multe ori, când familia se reunea. Cântecele populare rusești sunt vechi cântece rusești care aveau o temă legată de căsătorie, familie, natură, etc. Concluzia mea este că aceste cântece au fost transmise de la bunică la mamă, de la mamă la copil și de aceea ele sunt prezentate și azi în tradiția rușilor Lipoveni din Botoșani. Mă numesc Ana și astăzi voi vorbi la ce vârstă se credeau fetele adolescente. Pe la vârsta de 11 ani, fetele deja începeau să se separe de băieți, adică fetele cu fete și băieți cu băieți. Ei începeau să fie mai responsabili și ei deveneau mai responsabili și mai maturi. Ajutau în gospodărie și își asumau responsabilități. Deja singur la biserică, fără părinți și în timpul liber și îl petreceau cu prietenii și cu familia. Mă numesc Podariu Paul și vă voi vorbi despre cruciulița de portat la piept. Cruciulița de portat la piept are forma crucii pe care a fost răstignit Hristos și sub ea e craniul lui Adam. În laterale sunt armele cu care a fost chinuit Hristos, o lance și o suliță și un baston. Pe ea scrie Țar Slavei, Regele Slavei, Iisus Hristos, Sân Božий, Fiul lui Dumnezeu. Nica, Victorie. Crucea pentru femei e mai împodobită cu viță de vie și struguri, deoarece femeia aduce copii în familie, care pot duce mai departe tradiția. În partea de sus a cruciuliței reprezintă Sfânta Treime. Bună ziua, mă numesc Capon Alexandra și astăzi vă voi vorbi despre crucea noastră, adică Lipoveni. Semnul crucii. Semnul crucii. Eu am învățat mai mult de la bunici decât de la părinți. Acesta este Iisus Hristos care s-a urcat la cer, acesta este Iisus Hristos care s-a coborât pe pământ și s-a făcut om și asta este Sfânta Treime. Niciodată când ne închinăm nu punem Sfânta Treime pe frunte, pe burtă și pe umeri, deoarece ea nu a suferit pe cruce. Când punem degetele pe frunte, asta înseamnă că Iisus Hristos a coborât, adică s-a urcat la cer. Când punem degetele pe burtă, înseamnă că s-au coborât pe pământ. Când punem degetele pe umărul drept, asta înseamnă că oamenii drepți stau pe partea dreaptă. Și când punem degetele pe umărul stâng, acolo stau oamenii păcătoși. Gospodи Iisuse Hrisте, с него și pe mine hreșnu. Bună ziua, mă numesc Mihai și astăzi să vorbesc despre lestucă. Lestuca este un instrument special pentru mătănii folosit în vechea Rusie. Ea are 4 capete triunghiulare pe care de obicei se găsesc 7 simboluri reprezentând cele 7 taine ale bisericii sau versete scripturale brodate. Pe fâșia din piele sunt 100 de scărițe în care se găsește un sân rurat cu rugăciunea lui Hristos. Primele 12 scăriți reprezintă cei 12 apostoli, apoi următoarele 38 mici și 2 mari reprezintă cele 38 de zile și 38 de săptămâni și 2 zile în care Iisus a stat în pântecele Fecioarei Maria, apoi 33 de scărițe mici, reprezentând cei 33 de ani de când Iisus a început să propovăduiască, 17 scărițe mici care simbolizează cei 17 proroci ai Vechiului Testament și 9 scărițe mari care reprezintă cele 9 coruri de îngeri. Această tradiție vine de la Sfântul Vasile cel Mare, care avea o frânghie cu 100 de noduri. În mod normal, dacă cineva nu poate veni la slujbă, este foarte bine să se roage acasă, ținând lestuca pe mâna stângă. Mulțumesc! Mă numesc Anastasia și astăzi am să vă vorbesc despre Padrejic.
Patrujnicul se folosește la închinăciuni în pământ. Înainte de a lua în mână, trebuie să avem mâinile curate. Pătrățelul din centru reprezintă pământul. Cele 12 triunghiuri reprezintă cei 12 apostoli. Cele 4 pătrățele de aici reprezintă cei 4 evangeliști. Cele 4 dreptunghiuri reprezintă învățăturile din Evanghelie. Patrujnicul nu se folosește doar la biserică, ci și acasă. Mă numesc Parauna Vanga și o să vorbesc despre lumânări. Lumânările povenesc sunt făcute în mod obligatoriu din ceară naturală cu un fir din bumbac. Este foarte important este foarte important că să fie cea mai bună calitate. Ceara să fie. Pentru că te simbolizează jertfa noastră pentru Dumnezeu. Aprinse elele, nu lasă tum Chira. și miros. Chira. Astfel, s-a răsfat de biserică că este mai plăcut. Bravo! Mă numesc Ihorov Daria și eu voi vorbi despre zbornic. Zbornicul este simbolul femeii căsătorite, iar aceasta îl poartă cu două cozi împletite pe dedesubt, în timp ce femeile nemăritate nu îl poartă și au o singură coadă împletită. Partea din față este mai tare și reprezintă coasta de Adam și îi aduce aminte femeii că ea a fost făcută din coasta acestuia. Zbornicul este împrăvădit cu tot felul de paiete și mărgele și pietricele care reprezintă un fel de coroană și simbolizează faptul că femeia este un fel de regină în casă. Oh, interesant, Daria, îmi place! Este Ivanova Antone și voi prezenta despre costumația rușilor poveni a băieților. Băieții la biserică poartă rubașca cu poisicul, pantaloni negri și pantofi la fel negri. Poisicul reprezintă partea curată și partea murdară și poisicul primești după ce te naști și înseamnă că ai devenit un războinic de ale Dumnezeu. Mă numesc Căzătova Chira și azi... Bună ziua! Mă numesc Căzătova Chira și azi o să vă prezint tradițiile cântărilor bisericești la Rușii Lipoveni. Se cânta cu un băț care se numește ucasca, ca să ajute corul să cânte corul doar pe o voce. Se cântau în două tipuri de cărți. Prima, în care era scris doar textul și se cântau pe o melodie, care se numesc glasuri. Și a doua, erau în simboluri care erau reprezentate ca un fel de note. Fiecare din acest cruc, se numesc cruchii, însemna altceva și se cânta altcumva. Cum ar fi acesta, se numește stapița, se traduce călcăi și se cântă ca un fel atunci când cânti, tu calci. Și este al doilea care se numește porumbel. Cânti în sus, de parcă un porumbel se înalță la cer. Mă mândresc că bunicii noștri au păstrat tradițiile astea frumoase. Bun. Bună ziua, mă numesc Anastasia Pădariu și astăzi vă voi vorbi despre mâncarea de post. În primul rând vreau să vă zic că mâncarea de post nu este făcută din alimentele de origine animală. Într-un an sunt 4 posturi și se mai postește miercurea și vinerea. Câteva preparate de post sunt jarcovia de post făcută din castraveți murați, ceapă și cartofi și borș. De pește sau de cartofi?
borș de pește sau de cartofi și delicioasele blinuri pe care le fac eu și le umplu cu gem. Le umplu cu gem. Bună ziua, mă numesc Ana Mare și eu am să vă prezint câteva feluri de mâncare a rușilor lipoveni tradiționale. Să începem cu lapșaua. Pentru a prepara lapșaua avem nevoie de ingredientele speciale care sunt tăieței făcuți de casă și găina luată din ograda băvicii. Jarcovia, care se prepară din castraveți murați și carne de porc, și blină, care este făcută din făină, ouă și lapte și după preferințe puteți pune și umplutori. Mă mândresc cu faptul că sunt lipovean și voi învăța mai departe rețetele tradiționale a rușilor lipoveni. Ovidiu, spune tu ceva de biserică mai întâi, câteva cuvinte. Sau, da, câteva cuvinte, după aia o să spună poezia. Ați observat pe parcursul prezentărilor pe care le-au făcut copiii că predomină elementul religios. Biserica fiind elementul central în viața rușilor lipoveni, pentru credința aceștia au părăsit patria natală, migrând spre acele zone, teritorii unde au găsit toleranță, înțelegere și unde au fost lăsați să-și practice liber credința. Ajunși în această parte de oraș, rușii lipoveni din Botoșani s-au grăbit să-și ridice în primul rând biserică. Biserica a fost pentru ei mamă care i-a înțeles, i-a mângâiat, i-a sprijinit în diferitele momente din viața acestora. Momente mai puțin fericite, dar și momente mai frumoase, atunci când aveau loc cununii, când aveau loc botezuri și așa mai departe. Biserica Rușilor Lipoveni din Botoșani este un monument istoric de la 1853. Este o perlă, să spunem, între bisericile din Botoșani. O biserică cu o arhitectură deosebită, care poate fi imediat recunoscută și de către cei care nu sunt avizați, să spun, sau nu au cunoștințele necesare pentru a distinge caracterul, neapărat caracterul slav sau alte le presupune arhitectura slavă. Așadar, biserica noastră este un monument de la 1853. Iată, la anul se împlinesc 170 de ani de când aceasta a fost ridicată. O biserică care nu numai prin frumusețea ei exterioară, dar și prin căldura pe care o emană, prin frumusețea slujbilor, prin frumusețea cântărilor, prin participarea numeroasă a credincioșilor la slujbele de peste an și în sărbători, ne face pe noi, rușii lipoveni, să ținem în primul rând foarte mult la ea, să fim ca o familie și în continuare să ne putem dezvolta rădăcinile noastre înconjurați sau sprijiniți de această frumoasă biserică. Am prezentat câteva lucruri, zic eu, pe care trebuie să le știe toată lumea, pentru că fără elementul religios, fără biserica noastră, rușii lipoveni cu siguranță ar fi fost împrăștiați, fără a se fără a păstra legăturile dintre ei. Biserica așadar a fost cea care ne-a ținut vreme de secole și uniți, ne-a întărit, ne-a sprijinit și noi în acest fel îi suntem datori. Sperăm în continuare că lucrurile pe care vi le-au prezentat în primul rând copiii noștri au fost interesante. Sperăm că ele să rămână și devină poate chiar un material de inspirație și pentru cei care vor să descopere comunitatea noastră. Așadar, sunt lucruri frumoase pe care am încercat din toată inima să vi le împărtășim și dumneavoastră. Iar pentru partea de final, vă lăsa pe Daria Iporoc să vă spun o poezie scrisă de ea, din suflet, și pentru acest moment. Te rog. Deci,
Și mai departe o să recit o poezie scrisă de mine, nu drămosă, dar în fine. Undeva, pe la periferie, este un loc cu melancolie. Acolo mereu se adună copiii ce își fac pofta inimii. Acum 169 de ani a fost concepută și foarte ușor a devenit cunoscută. Are 7 turnuri înalte și 5 clopote gigante. Ele sună la fiecare sărbătoare și îți fac inima mare. Este un loc magic, luminos, care transformă lumea rea pe dos. Chiar dacă ai pe față o mască, îți poți dai seama că e biserica lipovenească. Традиционный cântărici bisericească și un cântec rusească. Аня, расскажи, что изображение для начала. Cântecul ăsta e pentru nuntă. O să cântăm și la noi. Бог Творец всесильный, создал человека, самовластно почитая и свою милость являя Адаму и Еве, и все с ними твари, в Кану Галилейскую, на Господь
взрослеет ты, и как птица ввысь улетишь. Кем бы ни был, знай, что